Noul ministru al afacerilor externe și integrării europene, Mihai Popșoi, a depus jurământul de investire în fața președintei Maia Sandu și a premierului Dorin Recean. În discursul său, acesta a remarcat că preia funcția cu o mare responsabilitate, iar continuarea parcursului de integrare europeană va rămâne o prioritate. Jur să-mi dăruiesc toată puterea și priceperea propășirii Republicii Moldova, să respect Constituția și legile țării, să apăr democrația, drepturile și libertățile fundamentale ale omului, suveranitatea, independența, unitatea și integritatea teritorială a Moldovei. Ministerul de Externe va consolida dialogul politic atât cu țările membre cât și cu Bruxelles, ajutând astfel ministrul responsabil de afaceri europene. Vom continua dialogul excelent și relațiile de parteneriat strategic cu România. Vom fortifica în continuare dialogul strategic cu Statele Unite, cu Ucraina, așa cum bine spunea doamna președintă. Vom dezvolta cooperarea noastră atât pe bilaterală cât și pe multilaterală. Trebuie să fim mult mai ambițioși. Președinta Maia Sandu i-a mulțumit lui Mihai Popșoi pentru că a acceptat să preia acest portofoliu, subliniind că acesta a contribuit semnificativ la stabilirea și consolidarea relațiilor Republicii Moldova cu alte state. Este cunoscut de partenerii de dezvoltare a Republicii Moldova, a muncit alături de alți colegi din guvern pentru ca să creștem încrederea partenerilor în Republica Moldova. Obiectivele noastre pe domeniul politicii externe rămân aceleași: să ancorăm definitiv Republica Moldova în lumea liberă, să întreprindem pași decisivi pe calea integrării europene și, bineînțeles, să reprezentăm interesele Republicii Moldova. Șeful executivului a urat lui Mihai Popșoi bun venit în echipa guvernamentală și a subliniat că de acum încolo ministerul va avea de muncit atât pe dimensiunea externă cât și pe dimensiunea de integrare europeană. În acest sens, Recean a anunțat că joi va solicita în Parlament modificarea structurii guvernamentale. Dincolo de vicepremier pe afaceri externe și vicepremier pe integrare europeană, fără portofoliu, care va conduce efortul nostru de integrare europeană și, respectiv, va conduce biroul de integrare europeană. De aici încolo avem de muncit pe ambele dimensiuni. Mihai Popșoi a fost numit ministru de externe după ce Nicu Popescu a anunțat la 24 ianuarie că pleacă din funcție. Oficialul a spus că și-a îndeplinit obiectivele de politică externă stabilite alături de președinta Maia Sandu la început de mandat și că la această etapă are nevoie de o pauză. Până a prelua funcția de ministru, Mihai Popșoi a fost deputat în Parlamentul Republicii Moldova.